Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar care este situația ta din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală, așa că te rog mult să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc. Văd aici o persoană foarte hotărâtă să nu te piardă, o persoană căreia îi este teamă de o anumită pedeapsă, îi este teamă de situația în care vă aflați. O conexiune văd cu zodia Berbec, dar și cu o persoană care are foarte multă autoritate asupra ta. Mai văd faptul că ești într-o perioadă în care poate ai de rezolvat ceva legat de bani sau ai de rezolvat ceva legat de viața ta. E ca și cum ai luat o decizie aici. Ești foarte hotărât, foarte hotărâtă. Bun, hai să vedem aici. Personal avem 2 de spade. Poate ești într-o perioadă în care îți este teamă, nu vrei să comunici, nu vrei să mai vezi pe nimeni, pe nimic, însă văd pe cineva care vine în ajutorul tău, cineva care își dorește să-ți fie alături. E ca un sentiment de negare pe care îl ai. Și mai văd faptul că cineva are de luat o decizie și nu știe ce să facă, nu știe cum anume să acționeze. O lipsă de comunicare, dar văd și pe cineva care parcă scrie mesaje, le șterge, nu știe ce să facă, nu știe cum să acționeze. Și ce anume se întâmplă? Avem aici o conexiune cu un Capricorn pentru unii dintre voi. Văd aici o atracție foarte mare pe care cineva o va simți, însă în același timp văd un blocaj. Da? Este foarte intensă această energie de blocaj, ca și cum cineva nu poate să acționeze, cineva nu poate să facă un anumit lucru. Mai văd aici o atracție foarte mare, însă poate să fie o atracție din punct de vedere erotic sau poate să fie și faptul că este o persoană căreia este teamă că te va pierde sau poate ție ți este teamă că pierzi persoana asta, că nu cunoști pe cineva anume. Hai să vedem despre ce este vorba. Dar văd și o oarecare dependență. 2 de spade. Despre ce spune 2 de spade? Cavalerul de monede. Uite, cineva aici să știi că vine către tine încet și sigur. Cuiva e ca și cum este teamă, da, să acționeze. Persoana asta își calculează fiecare cuvânt, fiecare vorbă. Mai văd aici pentru unii un posibil triunghi amoros și tocmai acest aspect, da, blochează lucrurile. Poate chiar blocajul aici să știi că poate să țină și de o situație financiară a unei persoane. Ia să vedem diavolul. Despre ce vrea să spună. Bun, văd aici o provocare. Va fi nevoie să-ți impui părerile în fața cuiva. Însă văd și o persoană care va încerca să se apere. Fie în fața ta, fie pentru unii este o persoană aici care se va lupta pentru inima ta, pentru tine. Și uite, pajul de cupe, deci cineva care îți adresează o invitație. Însă mai degrabă cred eu că persoana asta e ceva de genul, te ia de mână și spune hai să mergem acolo, hai să facem asta. Mai văd și noi emoții pe care le vei trăi aici. Și o conexiune foarte puternică, fie cu un copil sau cu o persoană mai tânără. Uite, văd un rege de cupe, deci o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești sau o persoană puțin supărată care vine către tine.
Persoana asta este pregătită să lupte, însă, repet, se află într-un război în viața sa, se află într-o perioadă dificilă. Poate să fie doar o perioadă aglomerată în unele cazuri, dar văd aici energia unei persoane mai tinere, dar și energia unei persoane mai în vârstă. Persoana asta mai tânără, da, este sigură pe ea, se apropie de tine încet și sigur, are gânduri de prietenie sau are gânduri frumoase, deci poate să fie un prieten, iar persoana asta care e mai matură, da, e ceva mai mare de ani sau a suferit mult, pur și simplu e disperat, da, e în stare de orice, doar să rezolve situația. Uite, foarte multă supărare văd aici pentru acest om. Asul de cupe. Uite, deci ție ți se oferă o nouă șansă și ar fi bine să te deschizi în fața acestei noi șanse. Pentru că este o perioadă de schimbări. De schimbări majore. Hai să vedem îngerii ce zic în situația asta. Îngerii spun că iubirea ta este afectată de niște probleme de familie. Adică fie tu trebuie să faci pace cu familia, fie cineva are niște probleme în familie. E nevoie să-ți repari, să-ți rezolvi poate anumite traume pe care le ai. Sau persoana asta are niște traume și este teamă. Și îngerii spun că este bine să te cunoști mai bine cu acest om, pentru că astfel veți crea niște legături mult mai puternice între voi. Ți se recomandă o perioadă de pauză, o vacanță, văd aici, sau un timp de calitate petrecut împreună. Poate să fie și o după-amiază sau o seară. Să vedem profesional. Avem 8 de bâte. Aici văd un succes foarte mare pentru tine. Te afli într-o perioadă în care lucrurile se dezvoltă foarte rapid în viața ta. Poți să primești o veste care apare prin intermediul internetului legată de bani. Pe de altă parte, văd faptul că ești foarte pasionat de ceea ce faci sau poate faci bani din pasiunea ta. Să vedem pajul de cupe. Uite iar pajul de cupe. Pentru unii văd aici o interconectare a planului personal cu cel profesional. Pajul ăsta de cupe vine cu o invitație către tine. Te invită undeva. Poate să fie vorba și despre un nou loc de muncă. Însă, această combinație îmi spune mie clar că fie aici ai parte de un succes din punct de vedere profesional, fie să știi că această persoană îți face o propunere de dragoste. Este un coleg sau este o persoană care te ajută financiar. Dacă aștepți niște bani în legătură cu un copil, să știi că aceștia vin. Hai să vedem 8 de bâte. 6 de bâte, uite, o victorie, o bucurie care se petrece foarte, foarte rapid aici pentru tine. Și avem nebunul, lumea, justiția, dragilor, aici se face dreptate divină. Da? Se face dreptate divină și văd un nou început, o nouă etapă absolut nebunească în viața ta. Am întrebat de pajul de cupe și s-a întors o carte, Împăratul, deci este cartea care era la baza pachetului. Din nou în conexiune cu un berbec, dar vezi tu, valetul ăsta de cupe care vine și îți face invitația poate să fie chiar un șef timid sau o persoană importantă din viața ta. Văd niște răspunsuri pozitive pe care le primești privind o instituție publică sau privind o sumă de bani. Ia să vedem, am întrebat ce vrea împăratul ăsta. Uite, au ieșit 3 cărți. Wow! Are să-ți spună multe împăratul ăsta, dar momentan le ține pentru el sau pentru ea. Uite, persoana asta studiază ceva legat de un drum, da? Sau se sfătuiește cu cineva în legătură cu tine. Mai văd cu justiția o legătură cu zodia balanță, deci poate faci un drum pentru a rezolva ceva legat de niște acte, dar văd aici clar că se produce o schimbare din punct de vedere profesional, ceva începe să se miște într-o anumită direcție. Și văd din nou pasiune, da? Și o persoană care ție aici ți este destinată. Poate să zic că vrei să-ți cumperi un bilet de călătorie sau vrei să mergi undeva. Și aici la fel văd răspunsuri pozitive. Să vedem oracolul ce zice. Oracolul vorbește despre o transformare foarte mare care are legătură și cu o femeie mai în vârstă sau cu o supărare pe care cineva a avut-o.
Dar văd aici o cooperare bună, un ajutor foarte mare pe care îl primești. Cineva te apără, cineva te ajută, te ghidează aici, îți este alături. Văd o legătură cu o persoană foarte puternică și un succes din nou, o veste bună, însă pentru unii vedeți că e ceva care fie vă place foarte mult, fie este vorba despre cineva care se simte atras de către voi și își dorește ceva mai mult de atât. Hai să vedem surpriza și avem 5 de bâte. Surpriza ține de un conflict sau de o discuție în contradictoriu, de gelozie, mai poate să țină surpriza, și avem 5 de spade și o nedreptate pe care cineva o face, sau surpriza poate să țină și de faptul că cineva profită foarte intens de o poziție în care se află. Da? Tot așa, un șef, un lider, cineva care acționează. Hai să vedem, dragilor, despre ce este vorba. Da? Să vedem ce e cu 5 de bâte. Ok. Temperanță, o conexiune cu un săgetător. Ceva ce se mișcă greu sau cineva care vrea să se întoarcă. 5 de cupe, roata destinului. Dragilor, aici se întâmplă un eveniment care va supăra pe cineva anume, dar e ceva destinat. Cineva a pierdut ceva și oricât de mult ar încerca, nu mai poate recupera. Hai să vedem 5 de spade. Uite, s-a întors o carte. Pajul de spade, 2 de cupe. Uite, cineva aici profită de o poziție în care se află și încearcă să se apropie de tine. Văd o persoană foarte curioasă, cineva care te spionează, cineva care vrea să acționeze dintr-un anumit punct de vedere. Dar văd o revedere cu foarte multă împlinire. Hai să vedem pentru tine cum e situația asta. Că e clar că cineva aici nu mai poate și încearcă să facă ceva. Cum e pentru tine situația asta? Uite, tu aici vei avea de făcut o alegere importantă. Și situația asta are legătură fie cu o femeie din trecutul tău, cu o așteptare, dar și cu o decizie pe un termen foarte lung. Văd o conexiune cu zodia Rac sau Pești pentru unii. Va fi un moment în care va fi nevoie să te uiți foarte bine spre trecut și să vezi ce decizie iei în momentul de față. Hai să vedem îngerii ce zic. Îngerii vorbesc despre o separare, deci poate să fie vorba despre o despărțire legată de un suflet pereche sau acest suflet pereche trece printr-o despărțire, printr-o transformare. Însă, uite, sfatul pentru tine este că e timpul să te eliberezi și să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Deci, dacă este vorba despre vreo relație toxică, sfatul aici este să te eliberezi. Mai ales dacă ai cunoscut pe altcineva sau dacă ești cu gândul în altă parte. Să mai vedem o carte. Finanțele și cariera. Deci cineva are niște probleme financiare sau niște probleme în carieră și de aici, da, e blocajul. Toate că există chimie, există gânduri serioase. Hai să vedem oracolul ce zice. Oracolul vorbește despre o oarecare luptă, despre o oarecare gelozie, care să știi că se liniștește. Însă e cineva care vrea să te protejeze sau poate să fie și o persoană care ți este ca un inamic în același timp, pentru că nu vrea să te lase, nu vrea să plecați. Uite, e ceva legat de gelozie, deci cineva e gelos, geloasă. Mult control, deci cineva vrea să controleze lucrurile. Și vei rămâne surprins de reacția aceasta exagerată a acestei persoane privind o nouă iubire din viața ta, privind o nouă relație. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Dacă ai rezonat cu mesajele și dorești o analiză și dorești și analize pe zodii,
tot în acest gen. Te invit cu drag pe celălalt canal de YouTube, acolo ai previziuni pe zodii pentru fiecare zi, pentru fiecare săptămână. Te îmbrățișez cu mare drag și te invit să te abonezi, să apeși butonul de like, apasă clopoțelul, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.